Salutare tuturor! Haideți să facem un ultim update pe data de 19 noiembrie 2022. Să vedem cum intră în iarnă micii copăcei. Le-au căzut frunzele, pot spune, deja de vreo 3 săptămâni. De la începutul lunii doar aceștia doi mai au două frunze amărâte. În rest, toți au rămas doar niște bețe. Doar niște bețe lemnificate, mai mult sau mai puțin. Nu știu exact. Uitați, de exemplu, acesta pare a fi foarte verde la vârf, ceea ce înseamnă că va îngheța peste iarnă. Am făcut un mic tur. Sunt de înălțime 2 metri și 20, să zicem, chiar cei de anul acesta de Tomentosa, cei de anul trecut de Clona Carpatica. Uitați, se vede aici nodul de unde a pornit creșterea de anul acesta, tot la fel undeva la 2 metri jumătate, acesta aproximativ 2 metri. În continuare, singurul și cel mai mare este acesta de anul trecut de Clona Carpatica, care are 3 metri jumate, 4 metri de fapt. Uitați-l și pe Șobo, care a avut grijă de ei tot anul și cam atât. O să ne revedem, cred că la primăvară, să vedem câți dintre ei vor mai supraviețui. La revedere!